numele meu este Andreea, dar și azi să încercăm un joc nou numit Cheating Tom 2. Este un joc de la pe furiș. Stați, că mă enervează când mă pune să mă conectez. Nu vreau să mă conectez. Nu vreau reclame. În fine, hai să jucăm. Sunt liniște cu nenea asta, foarte ciudat. După aia se duce la școală cu pleaca lui de 2 bani. Îl pune pe ăla la best student. Ăsta se întâlnește cu el pe hol. Se iau la trântă, cred. Hai să o luăm pe Temi. Dacă toți sunt fată, o iau pe Temi. Așa. Perfect. Da, văd că aia sunt eu. Yay! Yes! Asta a fost cam ciudat, sincer. Să sperăm că se va întâmpla ceva. Că nu... Da, chestii. Alright. Uite! Perfect. Ok. Așa. Oh, n-am șanse. Fapt am, dar e greu. Haide mai bine să așteptăm să se uite, ca să avem foarte mult timp. Așa, haide, vreau să copiez. Yes! Sincer, îmi place jocul ăsta. Jocul nu. Și nu-l vreau. Nivel 3. Hai mă să fim cei mai buni elevi. Oleo. Ok. Nu. Chiar m-am așteptat la asta. Așa. Haide, mai am 36 de secunde, babă. Așa, de loc. Așa. A fost simplu nivelul ăsta, sincer. Da, dar că a fost cu timp și e mai încurcat. Trebuie să te grăbești. Da, haide să jucăm nivelul 4. Yay! Deci trebuie să luăm cel puțin un câmp. Ce să vedem? Ce să vedem? Hai, repede, la loc. Așa. Nu, la loc. Așa. Am luat B măcar. Adică un 9, cred. Yeah! M-a prins, doamna. Dar am luat și un 9. Da? Așa că lăsați-mă. Ce? Ok. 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 Așa. Ce? Nu ești furioasă? Da! Nu vreau. Ok, hai. Oh, vai.
Așa? Ești furios? Așa. Ah, fac.